voastră, cu elevele școlii noastre, Alexandru Mălina și Siac Denisa Andreea, care cu multă muncă și răbdare a reușit să realizeze felicitări specifice acestei sărbători. Foaie verde, baraboi, primiți banda lui Foroi! Bună vreme, cucoane! Bună vreme, domnule! Bine, bine, domn mă numești, dai de cine vorbești? Am venit, am întrebat, te-ai primit scrisoarea mea? Scrisoarea scrisă de noi toată banda lui Coroi. Eu scrisoarea am primit, dar bani nu am pregătit. Scoate banii, timp n-avem. Hai stăpâne să plecăm, că-i târziu și timp n-avem. Nu vezi că umblă armata română după noi ca să ne prindă? Iar pe noi dacă ne prinde, toată banda ne va vinde. Câte unu, câte doi, toată banda lui Coroi. Lăsați-mă și n-aveți frică, că sub sabia voinică veți trăi un cardea fără frică de dușman. Lați bandii și nu mișcați, că voi sunteți arestați și voi de sub baza mea niciunul nu veți scăpa până când cântecul lui Coroi nu-l veți cânta. Stați bandiți și nu mișcați, că voi sunteți arestați, care-i Coroi de Raianu Dorohoi cu buzunare largi plini de franci. Eu sunt Coroi de Raianu Dorohoi cu buznarele largi și goale de franci. Mai Coroi de Raianu Dorohoi, pe ce lume viețuiești, pe boieri mijlefuiești, câți boieri și câți jidani ai lăsat fără de bani, iar la urmă ce-ai făcut, trenul țării l-ai oprit, l-ai oprit și l-ai prădat, fără frică de păcat. Așa bine l-am oprit cu șmecherie de bandit, l-am oprit și l-am prădat, fără frică de păcat. Dă-te gicule legate, nu vei să fii trădat. Nu-s femeie cu năfram, sunt oi ducul României, nu mă las legat de-o mie. Cas Coroi la voială să trăiești până la vară, că jandarmii te vor lega, viața scurtă vei avea, viața ta, zilele mele, ca un smog de flori cer. Hei, mă, da, ce zici cu coane? Eu?